Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Dacă e să ne uităm la o împrejurare în Evangheliile și observăm cum Domnul Iisus acționează, vedem că acțiunile lui se datorează lucrurile care le cunoaște. De fapt, tot ce a făcut Domnul Iisus s-a bazat pe ceea ce cunoștea. Și de fapt, ce face un om se bazează pe ceea ce cunoaște sau crede că cunoaște. A fost o împrejurare unde Domnul Iisus ajunge într-un loc. Sunt mulți oameni, unii plâng, unii râd, unii își bat joc. Și El a venit acolo pentru a face un miracol. Miracol înseamnă să se exprime darul, potențialul, dar nu potențial. Aici vorbim de darul spirituale, pentru că Biblia Iisus zice în Faptele Apostolilor, Iisus uns de Duhul Sfânt și de putere, merge în loc și elibera ce a pasat de diavol. Deci El a făcut aceste lucruri ca un om uns de Duhul Sfânt. Chiar zice, Duhul Domnului este peste mine și m-a uns ca să. Și vorbește despre minunile. Da? Deci, bine, asta e doar ceva care ar trebui doar să fie readuc aminte. Dar în caz că e ceva care nu ai, nu ai prins, n-ai meditat. Domnul Iisus nu a făcut minuni ca titlu, nu știu cum să zic, a început să facă minuni că Duhul Domnului l-a uns pentru a le face. Și atunci de asta spun, când facea minuni, exprima darurile spirituale. Pentru că dacă trebuia să facă minuni fără să fie uns, nu ar fi zis Duhul Domnului m-a uns ca să vindec pe bolnav, deschid ochii orbilor și așa mai departe. Dar El chiar o spune și așa chiar și vedem în Scriptură. Că din naștere e Fiul lui Dumnezeu. Dar nu-L vedem făcând aceste lucruri. Au început la un moment specific, unde a fost uns și a început să le facă. Da? Deci, de asta spun, ajunge într-un loc, mă refer aici, în casa lui Jarius. Sau Iair, în limba română. În casa lui Iair. Ok, hai să citim. În Marcu 5, versetul 39. Zice așa. A intrat înăuntru și l-a zis, pentru ce faceți atâta zavă și pentru ce plângeți? Copila n-a murit și doarme. Ei își bateau joc de el. Atunci, după ce a scos afară pe toți, a luat cu el pe tatăl copilei, pe mama ei și pe cei ce însoțiseră și a intrat acolo unde zacea copilă. A apucat-o de mână și a zis, Talita cumi, care talmacit înseamnă fetiță, scoală-te, îți zic. Îndată fetița s-a sculat și a început să umble, căci era de 12 ani. Ei au rămas încremeniți. Ai văzut, înainte să o readucă la viață pe acea fetiță, un lucru a făcut. I-a dat afară pe toți. Care sunt acei toți? Care plângeau, care își bateau joc, care, cu alte cuvinte, care făceau ceva acolo care nu era, îmi vine să zic, în armonia cu ceea ce el venea să facă. Și atunci i-a scos. A pregătit locul ca să fie propice să se manifeste darul. Bine, sunt darurile, dar uneori pentru substanța limbajului zic darul. Da. Printre darurile Duhul Sfânt este darul de a face minuni.
și l-a manifestat aici. Este o minune. S-a trezit cineva din morți. Aici nu mai pentru că este darul vindecărilor, dar aici nu mai este vorba de... aici persoana a murit, deci poți să vindești un trup mort, dar persoana e plecat, adică poți, e un fel de a vorbi. Dar ai înțeles ce vreau să zic. Aici e vorba de o minune, da? Darul de a face minuni. Și totuși, pentru exprimarea acestui dar, a trebuit să curețe atmosfera. Să curețe locul, între ghilimele, înțelegi ce vreau să zic? Să le dea afară. Ți-am mai spus, minunile care sunt în Scriptură, în Evangheliile, sunt alese. Pentru că Domnul Iisus a făcut mai mult decât atât. Sunt doar 1% din ce a făcut. Atunci înțelegem fiecare minune care este aleasă e ca să ne dea anumite învățături. Sunt ales cu mare grijă. Și iată avem aici o minune și îl vedem cel atotputernic, mă refer la Domnul Iisus, plină de putere, da afară mai întâi pe batjocoritor, da afară mai întâi cei care făceau zarvă acolo. Mai întâi le da afară, se schimbă atmosfera locului, atunci intră și face ce are de făcut. Vom vedea același mod de a proceda în Faptele Apostolilor, când la versetul 40, Faptele Apostolilor 9 cu 40, când Petru a auzit de Tabita și este chemat, Biblia zice, Petru a scos pe toată lumea afară, a îngenunchiat și s-a rugat, apoi s-a întors spre trup și a zis, Tabita, scoală-te. Ea a deschis ochi și a văzut pe Petru. Acum, îți citești textul acesta pentru că există, sunt în Scriptură unde vedem Domnul Iisus, unde vedem Petru, înainte să exprime ceea ce aveau de la Dumnezeu, au scos. Acum, au scos oamenii afară. Acum, nu zic că totdeauna au făcut asta, că au făcut și minuni în public, unde erau oameni. Da? Dar există și acest context unde au scos mai întâi. Și asta e acolo pentru a ne învăța ceva. Deci, trebuie să fim conștienți că sunt momente, avem de lucru, între ghilimele, de a curăți mai întâi atmosfera, de a curăți mai întâi locul, spațiu, ca să se exprime pe deplin ceea ce Dumnezeu a pus în noi. De aceea trebuie să fii atent cu cine petreci mult timp. Ce auzi cel mai mult. În ce context și environamente te medite, învârți mult. Oare sunt contexte care ajută ceea ce Dumnezeu a pus în tine să se exprime? Sau fac opusul? Și aici e responsabilitatea ta, e responsabilitatea mea să fim atent. Și când suntem într-un context care cere să mai dăm afară, să mai curățim atmosfera, înainte să se exprime ceea ce Dumnezeu a pus în noi, nu trebuie să ezităm și trebuie să înțelegem că este un lucru biblic, este un lucru care chiar îl vedem în cuvântul lui Dumnezeu. Dumnezeu să te binecuvinteze.